În orașul Giurgiu va fi extinsă rețeaua de apă pe două fronturi. Pe unul dintre ele, Apa Prot-Deva, prin proiectul POIM, va realiza în Giurgiu o stație nouă de pompare, clorinare și stocare, dar și aproximativ 2 km și jumătate de rețea de apă va fi introdusă. De asemenea, se va schimba și o parte din conducta veche din rețeaua de canalizare. Cel de-al doilea pilon revine în sarcina administrației locale, care, prin programele guvernamentale, va reuși să finalizeze lucrările de introducere a rețelei de apă în satul Cicmău. Se merge pe doi piloni, să spunem așa, unul pentru infrastructura mare de apă, unde cei de la Apa Pro dau un proiect pe POIM, unde am înțeles că în perioada următoare se va scoate la licitație lucrările și orașul Giurgiu beneficiază de o stație de pompare, clorinare, stocare nouă, 2 km jumate de rețea de apă și undeva la tot așa 1 km de înlocuire de conductă veche de canalizare cu conductă nouă. Achiziționarea de echipamente, am înțeles și va fi și o mașină sau două buldo-excavatori care să aibă ei la dispoziție la centru de la Giurgiu și pe a doilea pilon, pe Angel Salini și pe PNDL 2 avem alimentarea cu apă în satul Cicmău. Sperăm până în septembrie cu constructorul să finalizăm lucrările și cei din satul Cicmău, unde avem și emblema noastră a Giurgiului, pe lângă Aurevlai, să spunem așa, Ion Budăi de Leanu, să reușim să finalizăm lucrările acolo. Acolo s-a mișcat un pic mai greu constructorul, dar am avut discuții săptămâna viitoare și îmi spunea că după Paște va intra cu două echipe, va finaliza tot ce trebuie acolo, bazinul de stocare. Au fost ceva probleme datorită creșterii prețurilor la materiale.